Conform Biroului Național de Statistică, PIB-ul Republicii Moldova a continuat să crească în anul 2024. În trimestrul 2 al anului, PIB-ul a crescut cu circa 2,4% față de aceeași perioadă anului trecut. Semestrul 1 al anului, PIB-ul a înregistrat o creștere de 2,2%. Creșterea PIB-ului, deși modestă, reflectă un efort continuu de redresare economică după provocările recente. Sectoarele comerțului, comunicațiilor și al asigurărilor au demonstrat o rezistență, fiind principale motoare ale economiei. Cu toate acestea, există domenii critice care necesită atenție urgentă. Sectorul imobiliar și transporturile au înregistrat scăderi, iar exporturile sunt într-o situație dificilă din cauza presiunilor pe lanțurile de aprovizionare și a cererii globale scăzute. Este vital ca Republica Moldova să îmbunătățească productivitatea în sectoarele care înregistrează pierderi și să diversifice sursele de creștere economică, mai ales în contextul unui mediu economic global volatil. Pentru a asigura o creștere economică totuși durabilă, este esențial să continuăm investițiile în infrastructură, să stimulăm exporturile și să implementăm reforme structurale pentru a face economia mult mai competitivă.